astăzi mi-a hackuit unul codul pentru 2 zile. Și na. Poate o să postez alte jocuri. Ce să facem acum? Postăm alte jocuri. Și na. Păcat pentru mine. Mi-am pus skin de bacon ca să fiu show. Gen să fiu. Să parcă un hack. Nu alți hackeri de bacon. Și mi-a hackuit. Aveam vreo 3 de Robux pe asta. Și ce să facem acum? Ok. Și na, ok. Acum astăzi chiar vreau să fac un videoclip unde vă donam Robux. Dacă vă scrieți numele. Să vă scrieți numele în comentarii. Pentru că când peste 2 zile o să vă donez Robux. Și na, postăm alte videoclipuri. Acum mai stăm și noi de vorbă. Și scrieți în comentarii ce jocuri vreți să ne jucăm. Pentru că, na, ce să facem acum? Asta e. Și, na, ce să facem? Chiar sunt supărat, deci nu mai am chef să fac videoclipuri. Sunt deja praf pentru mine. Nu mai pot. Efectiv îmi vine să plâng. Frate, am avut 3000 Robux. Și na, m-am auzit și după voce. M-am auzit și după voce. Ce să? Și na. Peste 2 zile reînviem cu Roblox-ul. Asta e. Și na. Da. Și cu atât a fost videoclipul ăsta. Dacă vreți un videoclip cu alt joc, scrieți în comentarii. Pa, pa, pa!